Mocanu Daniel, prezent bossule. Bine că ai venit la școală. Mi-a zis un coleg că ai bătut un elev. V-a spus împotriva mea, nu știți în ce intrați. În răzbunarea nouă prins cu 1000 de mascați. Hai, gata cu vorbăria. Scuzați-mă, boss, dar spuneți-mi și mie care dintre prăduitorii ăștia v-a spus ce am făcut eu. Răzvan. Când am rancolat, păreai mâță blândă. De fapt era lupul ce stătea la pândă. Îți dădeam să ai mai mult decât alții. Scoateți o foaie că dăm test. Aoleu, test, domnul profesor. Bă, ajută-mă și pe mine. A, nu vrei să mă ajuți? Când eram eu șmecher, te încălțai cu vesul. Acum stai lângă mine să-ți vezi interesul. Îți dau un colț de pâine, ești prăduitor. Că n-ajuți pe nimeni când vrea ajutor. Așa, frate, bravo. Mocane, ce e aia? Tu vrei să copiezi la ora mea? Dă-i foaia înapoi.